Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Balanță, pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Balanțe, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o balanță. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iunie, să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, balanța dorește să știe scurt și la obiect ce se întâmplă în luna iunie. Vom vedea unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Balanța, energia generală. Avem doiul de monede. Un echilibru pe care doriți să-l păstrați. Alegerea este în mâinile voastre. Vedem aici cineva care mai jonglează între două situații. Nu toată lumea. Depinde de ceea ce se întâmplă în viața voastră. Eu voi da mai multe scenarii, așa cum fac de obicei. Văd foarte mult în cărțile de tarot, iar voi nu aveți cu toții viețile la fel. Doiul de monede ne arată cum cineva dorește să facă o alegere, dar mai întâi va cântări o situație. Dacă ești poate între două situații la locul de muncă, în iubire, de ce nu, anumite persoane, iată cum veți cântări aici, să vedeți cine este mai de valoare sau care este alternativa care atârnă mai greu. Vedem un personaj priceput să joace acest joc, balanță. În spatele tău poate apele sunt ușor tulburi, dar pe tine nu te interesează pentru că ești în control aici. Avem cavalerul de spade. Vă veți confrunta cu cineva la această decizie. Poate veți cere socoteală, poate va trebui să dați socoteală. Cineva vă întreabă de ce, pe ce criterii face această alegere sau vă sfătuiește poate să nu faceți o alegere greșită. Iar voi îi veți asigura că alegerea este în mâna voastră și că știți foarte bine ce aveți de făcut. Poate că vă vor critica sau, cine știe, vă vor pune anumite piedici persoanele sau poate doresc să vă sperie cumva, să vă pună în dificultate, dar voi vă veți uita la ei și nu veți asculta sfaturile nimănui. Vedem balanța hotărâtă să ține hățurile în mâinile proprii și mai vedem un echilibru pe care îl păstrați cu multă liniște și cu multă încredere în voi, indiferent de ce vă vor spune cei din jurul vostru. Voi știți foarte bine care e treaba aici, nu ceilalți. Avem șaptele de cupe în poziție dreaptă, o multitudine de reacții emoționale cu care veți avea de-a face din partea unor persoane cu care comunicați în această perioadă, însă reușiți să rămâneți pe linia de plutire, aveți universul în mâinile voastre. Vă spuneam că în spatele vostru apele sunt ușor tulburi, iată cum, aici apele sunt învolburate, comunicarea este foarte, foarte aici puternică și cineva care nu are răbdare, iar pe voi vă vedem cum veți privi toate aceste situații emoționale și veți lua singuri deciziile. Foarte important pentru balanță în această perioadă. Mai departe, vom vedea ce rămâne la spatele vostru, ce nu vă mai interesează, ce scade din atenție. Doiul de bâte. Răscrucea, persoana care a fost blocată între drumuri și nu a știut pe unde să meargă, va lua această decizie, va ști pe unde să meargă. De ce v-a fost teamă poate să luați hotărârea sau să alegeți între două situații? Este pentru că iată cineva cu care aveți de-a face nu este foarte ușor în comunicare sau are anumite pretenții sau are anumite reacții emoționale care trebuie ținute în frâu aici. Ați fost o perioadă blocați, n-ați știut pe unde să mergeți, mai ales dacă acele două situații în care jonglați în viața voastră nu au fost foarte clare, iată veți lăsa la spate blocajele și veți porni pe un drum în care vă veți asuma emoțiile și veți asigura pe cei din jurul vostru că este bine ce faceți, pentru ca ei să aibă încredere în voi. Pajul de cupe în poziție răsturnată, ori în voi nu a avut încredere cineva,
sau poate voi n-ați avut încredere într-o persoană de lângă voi care a dat dovadă de o imaturitate, poate să fie un copil care ați așteptat ca acest copil să facă ceva sau poate nu este neapărat un copil, dar are această energie a persoanei care nu are experiență sau care nu este sigur pe sine și ați stat și ați așteptat ca persoana cealaltă poate să vină cu un răspuns sau să vină cu o hotărâre și se pare că nu veți mai aștepta. Sau veți lua singuri aceste hotărâri, să nu mai depindeți de cei din jurul vostru. Mai vedem o persoană nehotărâtă în dragoste, dacă este vorba despre o relație care nu-i de lungă durată. Aici văd pe cineva care poate ați cunoscut de curând sau ați fost într-o relație de scurtă durată cu această persoană și ați așteptat ca acea persoană să vină la înaintare cu anumite decizii. Se pare că nu vă convine ce veți auzi de la această persoană, că încă nu este hotărâtă emoțional, fie că este bărbat sau femeie, și nu o să mai stați voi, să mai jonglați probabil, sau îi veți lăsa așa și veți spune, lasă că atunci când vei fi hotărât, n-ai decât să vii să mă cauți. Vă văd că doriți să aveți lucrurile sub control. Mai vedem regina de spade în poziție răsturnată, mai vedem aici un conflict care rămâne la spatele vostru în legătură cu un copil. Vedem o mamă și un copil, care mama a fost ușor supărată pentru anumite acțiuni ale acestui copil sau l-a certat pe copil și a spus că nu face bine pe unde o ia. Vedem cum acest conflict cade la spatele vostru. Dacă nu este mamă și copil, poate să fie o femeie care a primit niște promisiuni false de la cineva care a promis și nu a făcut ceva. Sau poate această femeie a promis și nu a făcut ceva. Deci aici scenariile sunt multiple. Trebuie să deschideți bine urechile ca să urmăriți povestea voastră, dar voi știți aceste lucruri, că văd foarte mult în cărțile de tarot și că vă dau aceste scenarii. Dacă nu ați mai urmărit canalul, vă spun de acum, nu aveți viețile la fel și ar fi banal și stupid să vă spun că la toți se va întâmpla același lucru. De aceea dau aceste povești care sunt diferite. Urmați-vă, vă rog, ceea ce corespunde cu situația voastră. Deci vedem o persoană tăioasă care a avut pretenții de la cineva care nu s-a ținut de cuvânt și din cauza căruia a fost blocat, da? Fie că este bărbat sau femeie, dar mai văd și mamă-copil aici în anumite situații. Rămâne la spate aceste conflicte. Vedem cum voi acum o să spuneți, las că nu mai stau să aștept după toanele celorlalți și jonglez eu. Jonglez, uite că m-am trezit eu acum să fiu eu cel care îi ține pe ceilalți în așteptare și care mă voi juca cu ei. Asta vor face balanțele, pentru că doresc acest echilibru în viața lor. Ne cade un mesaj care sparge tălmăcirea la balanță. Pentru mai multe persoane se gândesc în același timp la aceeași chestiune și atunci citirea noastră se întrerupe. Haideți să vedem despre ce este vorba în acest mesaj urgent pentru balanță. Este un mesaj lung, îl voi citi foarte, foarte rapid, după care revenim la tălmăcirea generală. Dacă nu rezonați cu acest mesaj, nu-i nimic, că revenim imediat. Este vorba despre cineva pe care ai cunoscut de curând, o iubire. O iubire poate consumată, poate neconsumată sau poate lăsată în așteptare. Despre doiul de cupe, cei care s-au cunoscut, s-au plăcut și acum ce se întâmplă, se întreabă oamenii. Unde va duce această relație de iubire? Poate să fie și relație de afacere, dar pentru că avem doiul de cupe, la majoritatea este o relație de iubire. Dacă te întrebi unde duce relația ta de iubire, hai să vedem ce este tarotul. Pajul de monede, cineva care a venit în această relație cu gânduri bune, cu prietenie, cu o energie frumoasă, o propunere frumoasă, dar o dragoste, vedem, refuzată. Cineva care nu este pe aceeași lungime de undă cu cealaltă persoană, cineva este totuși aici capabil să aștepte, dar cealaltă persoană are prea mult în viața sa și este sătulă. Este blocat mental, nu știe pe unde să o ia, deci două persoane care nu prea merg în aceeași direcție, vedem, dar cineva își dorește stabilitate. Cum să ai stabilitate cu cineva care nu este hotărât și care nu dorește aici să ofere foarte mult? Este foarte greu, îți va fi foarte greu, ai nevoie de mai multe elemente, ceva lipsește, ce lipsește, ia să vedem. Comunicare, avem temperanța, poate este nevoie de răbdare dacă vrei să aștepți după această persoană.
Mai lipsește aici, se lipsesc niște lecții care trebuie învățate, poate cineva mai are nevoie să câștige bani, vedem ucenicul care se străduiește să câștige mai mulți bani, vedem luna, poate la alții este nevoie de o casă, poate există niște lucruri ascunse, carul triumfal clar se cere un progres aici, cineva trebuie să progreseze, de aceea stă pe loc și nu are chef de iubire și o situație materială care nu este de ajuns, și se cere mai mulți bani și vedem cum este posibil dacă așteptați și aveți răbdare când există mai mulți bani. Cineva nu se simte în siguranță pentru că nu poate oferi în aceeași măsură sau poate dorește să ofere mai mult din punct de vedere material sau să primească. Și avem aici o femeie care este împărăteasa, care probabil că își dorește o situație mai bună materială. Iubire este, simpatie este, persoana a fost bine intenționată, dar există un dezechilibru material aici care va trebui să așteptați dacă doriți să mai fiți cu această persoană. Mai departe, balanțe, ne întoarcem la tălmăcirea generală, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Avem 6 de spade. Cineva care trebuie să se liniștească, poate trebuie o perioadă să se detașeze emoțional, mental de o situație care aduce un stres. Și vedem cum balanța va pleca emoțional și se va liniști. Sau poate cel din viața ta are nevoie de o pauză. Mai vedem aici cineva care va face o călătorie, dar persoana care trebuie să plece la distanță în această călătorie parcă duce dorul de acasă, parcă nu dorește să stea mult acolo. Străinătatea. Cine pleacă în străinătate nu o să stea mult, vă spun de acum, sau la distanță, se va întoarce înapoi acasă. Deci această călătorie parcă nu rezistă acolo unde se duce. Îi este mai bine acolo unde este. Cei care doriți să faceți o schimbare sau cineva pleacă din viața voastră, parcă vedem că nu este momentul acum să plece definitiv cineva, pentru că este mai bine aici, pentru că încă mai are ceva, poate este un loc de muncă, poate este o călătorie. E mai bine să nu se facă în această perioadă, pentru că vă veți lumina și poate este vorba și despre o împăcare, clar. Avem judecata de apoi, o împăcare, cineva revine, se reconsideră anumite relații, anumite chestiuni și la locuri de muncă, dacă e vorba de afacere, de ce nu? Poate te întorci înapoi, poate cineva se întoarce înapoi la acest loc de muncă, poate să mai oferă oportunități noi într-o situație mai veche. Dacă este vorba de iubire, iarăși, reconsider pe cineva care a plecat sau poate tu te reîntorci undeva unde nu mai aparțineai, poate, sau te împaci cu cineva din trecutul tău care a fost supărat. Vedem aici o împăcare, clar o împăcare, vedem. Cineva care poate vine să-și ceară iertare, cineva care a fost pus la pământ, mai văd, și care cu toate acestea nu și-a încheiat socoteala și categoric aici lucrurile au fost luate prea tragic și nu este cazul. Se vede că situația nu e atât de gravă. Deci de aceea cineva este iertat sau este acceptat înapoi sau îi se mai dă o șansă. Tu dai o șansă unei alte persoane sau tu primești o nouă șansă de la cineva. 9 de cupe. O mare bucurie, o satisfacție personală pentru balanță într-o chestiune în care nu a mers și revine și iată se oferă această nouă oportunitate. Cineva se bucură, cineva primește această oportunitate. Carul triumfal răsturnat, dar bineînțeles că a fost un eșec aici în trecut, lucrurile nu au mers așa cum trebuie, dar această a doua șansă te va bucura, deși nici de data aceasta nu o să se întâmple foarte rapid, este nevoie de răbdare, este nevoie de înțelegere și mai ales de ascultare. Trebuie să se asculte niște chestii, să se vadă niște lucruri care au fost trecute cu vederea ca să această nouă șansă să nu eșueze din nou. Și iată cum balanța de data aceasta va cântări situația, așa cum v-am spus la începutul lunii. Intrați cu acest echilibru în posesia voastră și veți cântări mai bine această situație ca să nu mai treceți printr-un eșec și să puteți merge încetișor, încetișor, dar cu mai multă satisfacție de data aceasta vedem. Ce cade în temerile voastre? Luna. Lucrurile ascunse. Oare despre ce lucruri ascunse este vorba?
Poate să fie și casa, dacă este vorba despre casa voastră și ceva în casa voastră nu a mers, sau poate ați avut de-a face cu, știu, o pierdere în casa voastră, este în temerile voastre, dar vedem cum încet, încet se refac lucrurile și lucrurile ascunse, vedem, care pot să iasă la iveală. Din cauza acestor lucruri ascunse, se pare că cineva a eșuat aici niște chestiuni pe care nu le-a știut și judecata de apoi ne arată cum aceste lucruri ascunse se vor da pe față. Nu o să deranjeze, dar este bine să se dea pe față lucrurile acestea ascunse de care vă este ușor teamă, ori că voi trebuie să aflați ceva de care vă temeți sau trebuie să spuneți voi cuiva niște chestiuni care n-ați dorit să le spuneți și vedem din nou luna. De 2 ori avem luna în poziție dreaptă în temerile voastre. Deci anumite secrete și din partea voastră și din partea unei alte persoane, o confuzie, ceva care a fost lăsat în umbră, care n-ați avut chef să discutați, care n-ați avut chef să vă interesați, ați considerat o perioadă că situația este eșuată și că nu mai merită atenție, dar se pare că va reveni în actualitate și că temerile voastre va trebui să vă confruntați cu ele, dar mai sunt și temerile unei alte persoane în egală măsură. Și voi și cealaltă persoană parcă stați ascunși, parcă nu doriți să dați pe față chestiunea acestea. Că cineva este rănit, cineva nu este, poate nu are curajul să vorbească. Se vor produce aici niște chestiuni ca să depășiți aceste temeri și, așa cum vă spuneam, poate să mai fie pentru alții dintre voi o chestiune în casa voastră. Din nou ne apare această casă. Ne apare 8-ul de monede în poziție răsturnată. 8-ul de monede este exact persoana ascunsă care stă în casă, care nu dorește să iasă în afară, să aibă de-a face în carne și oase cu cineva. Mai vedem cineva care este foarte mult pe internet ascuns, se uită pe anumite chestiuni. Este răsturnat acest 8 de monede, ceea ce ne spune că a venit momentul să ieșiți din casă, să ieșiți, să vă confruntați față în față cu anumite chestiuni, să nu mai stați ascunși, să nu mai stați în această obscuritate de teamă, poate. Ieșiți. Nu o să ieșiți așa direct și mai văd că mai aveți de-a face și cu altcineva care poate încă nu o să aibă încredere persoana cealaltă, trebuie să o luați ușurel ca să puteți să ajungeți la niște concluzii aici în legătură cu lucruri care au stat ascunse sau care au fost făcute mai mult prin mesaje și nu față în față. Vedem niște persoane care trebuie să vină față în față aici și să o ia încetișor, încetișor. Nu se grăbească. Să vedem care este abordarea conștientă, ce decizii veți lua balanțe în luna iunie și cum se va rezolva situația pentru voi. Dacă vă plac citirile Camizeei, nu uitați să vă abonați, dragii mei. Apăsați pe clopoțel aici mai jos pentru abonament. Este absolut gratis pentru voi. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și că poate nu mai aveți chef să vă mai abonați la încă unul. Dar vă rog eu să vă abonați ca să mă ajutați pe mine să pot veni aici în fiecare lună pentru voi gratis. Trebuie să mă duc să muncesc în altă parte ca să pot să câștig bani și să supraviețuiesc și ca să pot să vin aici pentru voi. Dacă n-am venit la timp, lumea îmi trimite mesaje, să știți, n-ai venit, n-ai făcut, de ce n-ai postat? Că trebuie să trăiesc și eu, să mă duc și să mă zbat pentru această viață. Ajutați-mă, dragii mei, cu abonamentul vostru gratis este, abonați-vă, lăsați un comentariu de apreciere și dacă ați urmărit până aici, lăsați și un like de apreciere. Cei care doriți citiri personale, în funcție de timp, locurile sunt limitate, ofer citiri față în față, virtual, bineînțeles, cu durată și până la 2 ore, foarte, foarte complexe. Cum mă găsiți, mă întrebați, da? Este în descrierea videoclipului de mai jos, linkul meu direct de Messenger. Numai acolo trebuie să apăsați ca să ajungeți la mine. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele, așa cum știți foarte bine și nu știu pe unde ajungeți. Apăsați pe linkul meu de Messenger ca să știți că sunt eu. Haideți să vedem. Abordarea conștientă. 5-ul de bâte. Vă veți trezi în mijlocul anumitor situații unde sunt mai multe persoane implicate și va trebui să vă găsiți drumul aici. Nu o să fie ușor să vă găsiți drumul, dar veți afla niște adevăruri care vă vor bucura, vedem, și care vă vor face să vă schimbați ușor impresia despre anumite persoane.
Poate că ați avut o dezamăgire în legătură cu ei, poate n-ați mai vrut să fiți în preajma lor sau le-ați întors spatele sau ei v-au întors voi spatele. Iată că vă găsiți din nou în mijlocul anumitor persoane. De data aceasta, ce se va întâmpla? Judecata de apoi ne cade a doua oară în poziție dreaptă. De 2 ori avem această judecată de apoi, o împăcare, o reconciliere cu cineva, lucrurile spuse pe față. Iată cum un adevăr și o rezolvare finală vedem, ceva care ați mai încercat poate în trecut și nu a mers. În sfârșit aveți acea epifanie, asta era, o să spuneți. Dar de 2 ori vedem, sunt 2 chestiuni la balanță aici cu care aveți de-a face. Cavalerul de bâte în poziție răsturnată, cineva trebuie să se întoarcă din drum, trebuie să schimbe o direcție. Iată, în această grămadă de oameni care fiecare dorește să-și găsească drumul, apare un adevăr, apare această trâmbiță care vine și anunță ceva și atunci cineva își schimbă direcția. Ești tu persoana care trebuie să schimbe direcția? Cu siguranță cineva schimbă direcția. Avem carul triumfal răsturnat și cavalerul de bâte răsturnat. De ce citești camizia cărților răsturnate? Nu vezi că l-ai pus invers în pachetul? Mă întrebați, văd comentariile voastre. Dar voi știți majoritatea dintre voi că citesc după metode foarte avansate și cărțile acestea le amestec în ambele sensuri ca să iasă și răsturnate și mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult în tarot pentru voi. Aceste cărți răsturnate, cavalerul de bâte și carul triumfal, ne spun nouă că cineva trebuie să se întoarcă din drum, să schimbe această direcție. De ce? Pentru că, iată, se luminează într-o anumită privință unde sunt mai multe persoane implicate. Așa veți lua voi hotărârea. Sau, cine este această persoană care se întoarce din drum? Ești tu sau celălalt? Și iată, o satisfacție veți avea și un adevăr care se dă pe față. Așa veți lua hotărârile în luna iunie, balanțe. Haideți să vedem în continuare, dragii mei, Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă. Dacă nu ați urmărit până acum citirile metafizice, măcar o dată rămâneți și ascultați, poate o să vă placă. Avem tarotul nostru aici transparent, cu care vom face această citire. Vă întreb astăzi din nou, sunteți creatorii proprii voastre realități? Și omul adesea spune, eu sunt la mâna destinului, că dacă îmi cream eu realitatea, o cream mai frumoasă, mai bună, nu cream o astfel de viață dificilă. Cu adevărat ești creator, dar în această creație, în mod conștient, nu ne dăm seama de anumite lucruri. Trebuie să atrag atenția anumitor chestiuni în această perioadă, a 5-a dimensiune, care se propovăduiește peste tot. Accesul este deschis tuturor, nu trebuie să vină cineva să-ți deschidă portalul, așa cum se fac promisiuni diverse medii sociale, că vine un om și spune eu deschid portalul, acum a venit să mergeți în a 5-a dimensiune. Nu-i deschide nimeni, portalul este deschis pentru toată lumea. Cu toții avem acces la a 5-a dimensiune, este dimensiunea mentală, în care noi creăm visele noastre, cu scopul ca aceste vise să devină într-o zi realitate. Aceasta este ideea creației. Cu adevărat suntem creatorii vieții noastre, însă ce se întâmplă cu visele noastre pe care le proiectăm în a 5-a dimensiune și când ne întoarcem cu picioarele pe pământ, vedem că ele nu se întâmplă. Practicile acestea spirituale, care sunt foarte multe în ziua de astăzi și care promit foarte mult, sunt, cu toții apelăm, bineînțeles, la meditații, la afirmații, mergem și facem regresii hipnotice, tot felul de terapii care pot fi benefice, dar ce se întâmplă cu omul care începe și are încredere și speranță în aceste vise pe care le proiectează undeva în a 5-a dimensiune a gândurilor și a viselor noastre, care este o dimensiune ușor halucinantă. Acolo se întâmplă creația. Iar noi trebuie să aducem această creație pe pământ. Cu adevărat aducem această creație pe pământ, dar există niște capcane aici. Există niște lucruri ascunse pe care oamenii nu le pot vedea. Și adesea ajung la concluzia că ceea ce ei creează în a 5-a dimensiune și pare atât de real acolo, în momentul în care se întorc pe pământ,
nu se întâmplă aceste lucruri și oamenii cad în depresie. Omul merge și spune, am făcut tot felul de practici, tot felul de afirmații, este real ce văd în a cincea dimensiune, simt iubirea, simt pasiunea, simt că se apropie ceva către mine, dar cu toate acestea mă trezesc în aceleași blocaje. Nu apare persoana care să mă salveze, nu apare bogăția, nu apare ceea ce îmi doresc. Ce se întâmplă cu mine? Unde greșesc? Spune omul. Probabil că nu greșești, probabil că este doar percepția ta și așteptările tale care sunt exagerate. Probabil că ceea ce se întâmplă în a cincea dimensiune este acea stare de halucinație. Este vorba despre starea de extaz pe care o căpătăm acolo. Este vorba despre labirintul acesta al mentalului nostru și mentalul nostru care poate să meargă și să rămână undeva într-o dimensiune care îl ține captiv. Ideea este ca noi să putem să transcedem din aceste dimensiuni și ceea ce punem acolo, visul nostru, atunci când venim cu picioarele pe pământ la realitate, să înțelegem care este pasul următor pe care eu trebuie să-l fac către împlinirea visului meu. Și omul spune, nu știu, domne, să vină cineva să-mi spună viitorul ca să știu pe unde să o iau. Să-mi facă o vrajă, cineva să-mi facă un ritual, să-mi facă o curățire, să mă deblocheze ca să înțeleg pe unde să o iau. Dar este în noi acest lucru. Creația este în noi. Visul meu, așa sunt făcut eu ca om, ca visul meu să devină realitate și dacă ceea ce este în a cincea dimensiune nu corespunde cu viața mea, înseamnă că trăiesc într-o energie halucinantă, în care trebuie să deschid puțin mai mult ochii la ceea ce se întâmplă aici pe pământ, ca să înțeleg care este diferența dintre cele două lumi și cum pot eu să ajung la mijloc, aici, la mijlocul drumului, care cobor de a cincea dimensiune și văd aceste lucruri care vor veni și se vor întâmpla pe pământ pentru mine. Pentru că sunt creatorul vieții mele și pentru că creez automat. Dar cum creez aceste lucruri? De ce ceea ce mi se promite? Vin oameni care spun că au diplome și că ei cunosc adevărul și fac promisiuni. Fac promisiuni, dacă te folosești de aceste elemente care ți le dau eu, mâine visul tău devine realitate. Găsești iubire, găsești bogăție, găsești tot ceea ce trebuie. Și omul îmi spune, unde sunt aceste lucruri? Am făcut cursurile, am făcut ritualurile, am făcut afirmații. Unde sunt aceste lucruri? Haideți să vedem, dragii mei, este foarte mult de spus despre pericolul celei de-a cincea dimensiuni în care portalul este deschis, așa cum am spus. Avem acces acolo, dar trebuie să înțelegem și să tranșăm lucrurile, să ne folosim de ceea ce se întâmplă aici pe pământ mai mult decât ceea ce se întâmplă în a cincea dimensiune. În a cincea dimensiune poți să fii cine vrei, poți să faci dragoste cu cine vrei, poți să ai bani, poți să fii orice, dar aici pe pământ bucuria vieții noastre este aici pe pământ. Când deschidem ochii de dimineață și spunem ce fac eu astăzi ca visul meu să devină realitate. Și omul spune, habar n-am, ce să fac? Ce să fac? Uite că nu este. Hai să vedem ce să faceți, da? Ce să faceți? Pentru că există semne și există îndrumări, dar omul nu reușește să țină cont de aceste lucruri pentru că este blocat în energiile acestea ale celei de-a cincea dimensiuni, care are foarte multe capcane acolo. Nu o să putem vorbi și explica aici, încet, încet vom da anumite învățături, pentru că oamenii nu înțeleg. Eu am mai făcut și cu ani în urmă citirile magicianului în care explicam cum se formează realitatea, dar nu au fost foarte vizionate, pentru că oamenii doresc să li se spună mură în gură ce să facă, ce o să fie mâine. Nu știe nimeni ce o să fie mâine. Ești creatorul vieții tale. Putem calcula, universul matematic, putem trage niște concluzii ce va fi mâine pentru tine. Dar asta trebuie să fie făcut în parte pentru fiecare. Ce ne spune mintea superioară care ne ghidează pentru ca noi să realizăm visele noastre? Spune că ești blocat. Uite că exact balanța este blocată mental, nu știe pe unde să o ia. Dar blocajul este mental pentru că în viața ta probabil că există rezolvări anumitor situații pe care nu le vezi. Să vedem despre ce rezolvări este vorba. Fluturele, trebuie să te eliberezi dintr-o chestiune mentală. Mental ești blocat. Cu adevărat nu ești blocat. Drumul este liber, poți zbura. Există o libertate de care nu-ți dai seama, dar ceea ce te ține pe tine captiv și nu reușești să treci peste anumite blocaje sunt gândurile tale. Pentru că faptele poți să faci, dar nu știi ce să faci, trebuie ce să faci. Liberează-te din gândirea negativă, ne pare
ne apare negativitatea și în inima ta, care din mentalul tău intră în inima ta și te pune în teamă automat. În momentul în care avem gânduri negative, ni se implică această teamă care intră în inima noastră și nu mai putem face acțiunea. Eliminăm gândurile negative. Trebuie să privim lucrurile cu pozitivitate. În momentul acela vom fi liberi. Inima va spune, nu are ce să mi se întâmple rău dacă mi urmez rațiunea. Iată cum inima și mentalul trebuie să se elibereze de negativitate, ca să puteți să vedeți pe unde să o luați. Și veți vedea că drumul e liber spre visul vostru. În personajul care este mental blocat, avem fluturele care ne arată că este libertate, el poate să zboare când dorește din gândurile acestea negative și din nou avem inima care ne cade cu negativitatea pe gândul negativ din care trebuie să te eliberezi ca să nu-ți mai fie teamă și atunci vei vedea pe unde să o iei. Drumul este liber dacă ți-ar dispărea teama. Și omul vine și spune, păi cum să fac? Dacă un om, de exemplu, este într-o relație și este teamă că acea persoană nu-l iubește, spune, dar mi este teamă, ce o să fie, vreau să-mi spui la sigur ce o să fie ca să știu pe unde să o iau. Este invers. Scapă de teamă ca să nu știi ce o să fie, să nu-ți mai fie teamă de ce o să fie, indiferent ce o să fie, să nu-ți mai fie teamă și să vezi pe unde să o iei. Inima, balanță. Către tine se îndreaptă o persoană dinamică, cu multă energie, care îți va aduce o energie foarte frumoasă de care tu ai nevoie în inima ta. Optimism, vedem cineva care chiar nu are teamă, de la care trebuie să te inspiri. Poate să fie un copil, poate să fie un prieten care se îndreaptă către inima ta, iar această persoană cu siguranță are ce să facă să te ajute. Tu vei primi un ajutor de la cineva care vine aici cu o energie fabuloasă. Primește-l în inima ta, primește ajutorul, pentru că atragi. Avem puterea să atragem, lecția atracției universale funcționează. Cineva vine să te ajute, primește ajutorul, ți se spune, cu inima deschisă și oferă la rândul tău iubire acestei persoane. De multe ori primim un ajutor de la cineva, nu luăm în considerare, considerăm că ni se cuvine și uităm să oferim de 9 ori mai mult iubire acelei persoane. Câți dintre noi nu primim ajutorul de la părinți, de la un profesor, de la un prieten? Ceva mi se cuvine, ce ajutor? În această perioadă, orice ajutor, cât de mic vei primi de la cineva, sau un sfat pozitiv, un imbold, poate te împinge ușor de la spate într-o situație în care tu nu ai curaj, îți dă curaj această persoană, oferă-i de 9 ori iubire acestei persoane. De ce? Pentru că vei atrage în inima ta și mai mult ajutor. Universul va vedea recunoștința ta cu dragoste. Poate nu ai ce să-i oferi acelei persoane, oferă-i dragoste și mulțumește-i, mai ales dacă această persoană este cineva care apare pe neașteptate și îți oferă un ajutor, îți oferă un sfat. Ați văzut când vă este teamă sau nu aveți energie și apare cineva și îți dă o energie fabuloasă și pe urmă ai pretenția ca acea persoană să vină în viața ta să-ți rezolve situația. Primește energia, oferă iubire și să vezi cum aceste binecuvântări se vor înmulți pentru tine. Avem aici personajul care se îndreaptă cu o energie fabuloasă către tine și iată cum vei atrage în viața ta persoane care te ajută și tu trebuie să oferi de 9 ori iubire. 9 cupe de iubire să iasă din inima ta către cei care vin către tine și te ajută. Recunoștința pentru ceea ce primești de la alte persoane este lecția ta în această perioadă. Dacă vezi că nu se întâmplă visul tău, cu toate acestea universul îți trimite anumiți mesageri care vin prin persoane să te ajute în împlinirea visului tău și tu nu vezi, pentru că visul tău nu e deja aici, dar semnele pe care vin prin alte persoane și o vorbă și un mesaj și un ban sau poate cine știe ce fel de ajutor primești. Oferă de 9 ori iubire, să vezi cum universul va împlini încet visul tău. Universul așteaptă recunoștința. Ce spun ghizii spirituali pentru balanță? Foarte mult primiți în această perioadă. Vedem și cavalerul de cupe care vine cu o cupă de iubire spre voi. Universul trimite, dar nu o să-ți bage în traistă. Tu primești, ai liber arbitru aici să primești binecuvântările. Sau să rămâi blocat în mintea ta și ei vor trece pe lângă tine.
ți se spune, deschide bine ochii și inima, pentru că binecuvântările în luna iunie vin către tine prin alte persoane, și emoțional, și material, și critic. Chiar, iată, vedem persoane care vor veni și îți vor spune cuvinte, wow, frumoase, să te măgulească, dar îți vor spune și critici. Sunt aceleași energii, și cele care te ridică în slavă și care te fac să te simți în al nouălea cer, și cele care îți spun cu ușoară critică anumite lucruri de care tu trebuie să ții cont. Totul vine din partea Universului ca și semn, ca și îndrumare, ca și mesaj care să ne orienteze pe noi și să vedem direcția pe care să mergem către împlinirea visului nostru. Uneori primim niște mesaje care nu ne plac și ne supărăm și avem reacții emoționale. Ți se spune, ascultă și ia aminte. Și ceea ce vine pe placul tău și ceea ce nu este pe placul tău sau te stimulează sau este ușor mai agresiv, mai rece mesajul sau fapta respectivă. Apreciază și acele lucruri. De multe ori noi cerem niște semne și semnul vine, dar nu este ceea ce ne dorim noi. Primește și semnul care spune că nu este ceea ce îți dorești tu, pentru că și aceea este o îndrumare pe care Universul ți-o arată. Deci vedem îndrumări în ambele sensuri. Universul te susține de pe toate direcțiile, numai că tu aici poate nu înțelegi uneori lucrurile care nu-ți convin sau care poate nu sunt pe aceeași lungime de undă cu ceea ce crezi tu, și atunci le eviți și începi și intri într-o tristețe și spui, dar de ce nu mi se întâmplă? Păi ți se întâmplă, trebuie să ții cont de absolut tot ceea ce se întâmplă, că nimic nu este întâmplător. Și mai vedem pentru tine, curcubeul, trebuie tu în acțiunile tale să ții cont de ceea ce vezi la persoane din jurul tău. Dacă, de exemplu, cauți iubire și întâlnești persoane care nu te iubesc, este un mesaj aici din partea Universului. Poate că trebuie să schimbi energia ca să poți atrage altfel de persoane. Dacă mergi la un loc de muncă și nu ai succes, poate că iarăși trebuie să mai înveți, să te mai perfecționezi pentru ca să ai acest succes. Universul îți trimite persoane care să te susțină pe toate planurile, și pozitiv și negativ, tot sunt în scopul de a te susține. Iar acțiunile tale vei vedea cum vor crea reacții emoționale în alte persoane, pe care tu trebuie să ții cont de reacția celorlalte persoane. Dar care este reacția persoanelor? Se supără, poate am făcut o acțiune greșită, poate trebuie să-mi revizuiesc modul de comportamentul meu ca să mulțumesc pe cei din jurul meu. Sau poate că trebuie să apreciez aici persoane care sunt mulțumite. Iată, și cei mulțumiți și cei nemulțumiți, voi trebuie să aveți în vedere, pentru că sunt ghidați de univers ca să vă arate anumite chestiuni. O să vedeți ce frumos vă cade. Avem aici personajul care vine cu cupa de iubire și vedem personajul care vine cu spada. Da? Cei care vin ceea ce vă place și cei care vin cu lucruri care poate vă sunt mai puțin pe placul vostru. Și avem curcubeul și echilibru. Ei vă aduc echilibru. Ambele situații vă aduc echilibru. Trebuie să țineți cont de ambele situații, vă spun ghizii spirituale aici, ca să găsiți drumul spre împlinirea visului vostru. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!